Sunt unele dintre cele mai îndrăgite fructe de pe glob, iar în multe țări chiar există rețete care folosesc acest aliment prăjit. Iar potrivit doctorului Mihaela Bilic, putem avea parte de o mulțime de beneficii dacă le introducem în dieta noastră. Este vorba despre banane. Bananele pot avea efecte incredibile, iar într-o postare făcută de doctorul Mihaela Bilic, aceasta ne-a informat că fructul popular poate avea efecte incredibile pentru sănătatea noastră fizică. În forma acesteia, un alt avantaj al bananelor este că ele nu conțin grăsimi deloc. Dacă mărul era fructul ce ne garanta sănătatea fizică, banana este cea care are grijă de dispoziția și starea psihică. Bananele au glucide lente ce asigură energia în caz de sport, mișcare. Au potasiu și magneziu pentru funcționarea optimă a sistemului nervos și a mușchilor. Cel mai important ingredient al lor este triptofanul, un aminoacid esențial care se transformă în organism în serotonină. Iar serotonina este substanța de care depinde starea de bine, liniștea și echilibrul psihic. Dintre fructe, doar bananele și prunele conțin acest precursor natural de serotonină, așa că lăsați merele și citricele deoparte și puneți accent pe banane. În anotimpul rece nu strică niciodată un strop de bine în plus și nu îngrașă. O banană are 100 de calorii, iar faptul că este alcalină o face prietenoasă cu tubul digestiv și, spre deosebire de alte fructe, nu stimulează pofta de mâncare, ne mai spune doctorul Mihaela Bilic. Un alt detaliu important în privința bananelor este acela că ele sunt foarte utile în susținerea sănătății digestive. O banană obișnuită conține undeva în jur de 3 grame de fibre, asociate cu îmbunătățirea digestiei. Mai mult decât atât, unele studii au arătat că pectina, ce se găsește în bananele coapte, cât și în cele simple, poate fi de ajutor în lupta împotriva cancerului de colon. Relatează Click.ro.